total un turnover care depășește 100 de milioane. Care este relația dumneavoastră din această perspectivă cu domnul Bogdan Chiriac și dacă mai sunt și alți jurnaliști pe care i-ați avut clienți la un moment dat la VBS? Păi, domnul Bogdan Chiriac mi-a fost prezentat de un client pe care l-am avut și anume Șerban Roibu, care era fiul lui Aristide Roibu în anii 2000, trezorierul PDSR-ului, cum se numea atunci. Domnul Bogdan Chiriac l-am cunoscut în acea perioadă, deci imediat după ce am venit în țară, după 97, prin intermediul acestui domn Șerban Roibu, care este și fiul domnului Bogdan Chiriac. Așa, și domnul Bogdan Chiriac m-a dus prima oară la o televiziune, respectiv la TVR, la domnul Curtea. M-a invitat la televizor, am fost în emisiune, după care mi s-au cerut $2000, pe care i-am și plătit. După aceea cui i-ați plătit? Stați că e important, scrie în carte, dar cui i-ați plătit? Adică cui i-ați dat bani? Lui Bogdan. Lui Bogdan Chiriac. Da. Pentru emisiunea domnului Burtea de la TVR1. Era o emisiune TVR1, nu mai știu, sâmbătă, duminică, ceva de după amiază. Asta vorbeam în 97, 98. Ce pot să vă mai spun? Domnul Bogdan Chiriac tot atunci m-a dus prima oară la Sorin Ovidiu Vântu. Mai fusese la Sorin Ovidiu Vântu, o să vedeți povestea în carte, dar nu l-am cunoscut. L-am cunoscut de